cartier un ocol, prin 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 cartier un ocol. Sunt gata să te omor cu mâna pe gan. Am nevoie de bani, caut praierii, caut pormonele pline. În noaptea asta vreau să mă simt bine. Hai frate Matei, tu ești cu mine, hei. În seara asta se lasă cu scântei. Vezi merțeanul ăsta, să-l pornim fără chei. Să ducem la vândut, să ne luăm mulți lei grei. Lei grei. Franco și Matei. Brr, pa, pa, pa. Pa, o dau cu pa, pa, pa. Am respect pentru voi, voi, voi. Număr poi o dau cu pac, pac, pac. Am respect pentru voi, voi, voi. Număr poi o dau cu pac, pac, pac. Am respect pentru voi, voi, voi. Număr poi o dau cu pac, pac, pac. Am respect pentru voi, voi, voi. Număr poi. Matei primejdie, cu Franco pe album s-a întors să dea. Tun după tun îți lucește în față. Lama de la topor te orbește o rază. Când deschid la subsol, unde te-am sequestrat, să îți dau viol. Măta nu te-a învățat să te ferești de mine, că sunt fiu de psihopat și am sânge rece-n vine. Ține minte bine. Gaborii sunt în alertă că ne-am înhăitat noi, dar gura le-o închidem cu un teanc mare de foi. Prin cartier fac măgării, fur mașini sport, sau dacă nu ești acasă îți sparg apartamentul. Așa mă descurc, nu fac niciun efort. Banii vin de la sine, cam afaceri și prin port. Ce părere aveai că sunt doar un golan? Cine gâtul mătii, crezi că l-a scăpat pe Omar Haisam? Sunt singurul care știu unde e Bin Laden. Și tot eu în Irak răpesc ziariști de pe teren. Apar mereu prin ziar, niciodată încătușat. În ochii mass mediei sunt subiect incitant. Greu de prins, greu de ucis, recompensă bani grei. Pe urmele mele KGB, FBI, CIA. Nu îi țin minte pe toți, dar mai erau 3. Ce pula mea! Yeah. Franco Belea. O dau cum vreau. O să cazi la pământ, o să cerșești milă, dar nu o să scap, că-s persoană ostilă. Te împușc în cap, exact ca pe Ceaușescu. Când au auzit de mine a renunțat la președinție Constantinescu. Vârbani, spăl maculatură, nu mișcă nimic în țară dacă nu dau semnătură. Fac afaceri cu arme ca Nicolas Cage. Pe Carol și Mihai tata i-a făcut regi. Acum el mie mi-a predat ștafeta. Era să mă înfunde cu dosarul țigareta. Pe baruletă rusească se vârte ca Titirezu. Am inspirat și filme, personajul Ciupanezu. Când eram copil, în loc să joc șotronul, priveam pe hartă Hiroshima și apăsam butonul. În America am făcut ravagii, îți dau un indiciu, frate. Erau două turnuri, am mai rămas jumate. Sunt omul lui Satan trimis din iad pe pământ, ca un asasin plătit, bag lumea în mormânt. N-am sentimente și sunt sociopat. Pentru tank de bani și tu și măta ești mâncat. Cel mai căutat, cabinet de chid în vestul sălbatic, e Franco Belea, criminalul singuratic. Toată lumea s-a îngrozit când a născut mama. Papa de la Roma urla, a venit Satana. Doctorul de frică și-a luat concediu medical, că am sugrumat asistenta cordonul umbilical. Atunci mama m-a dat la orfelinat. Pe lângă mine copilul problemă era doar un căcat. Primul meu viol mi-l aduc aminte, la 6 ani fisa lui domn președinte. Acum e model și nu mă bag în seamă. T-am fi operat și ia panoramă. O dau cu pac, pac, pac. Am respect pentru voi, voi, voi. Număr poi o dau cu pac, pac, pac. Am respect pentru voi, voi, voi. Număr poi o dau cu pac, pac, pac. Am respect pentru voi, voi, voi. Număr poi o dau cu pac, pac, pac. Am respect pentru voi, voi, voi. Număr poi.